Salut și bine ați revenit pe canal. Revenim cu încercarea numărul 3 de a juca niște I Have to Beholder 3. 3 cu 3 o să fie cu noroc. Asta vă povestiți cu altă dată de ce e a treia încercare. Și hai să începem. Avem ediția de DOS încărcată pe PC-ul meu modern. Și hai să vedem introducerea. Și cam aia a fost. Da. Jocurile astea nu sunt chiar RPG-uri. Ele mai degrabă au puțină poveste și mult dungeon crawling. Hai să facem repede un party. Deși avem unul deja făcut, am zis să vă arăt și asta. O să facem un party composition clasic. O să facem un human fighter. Nu prea cred că are importanță ce alegem. Hai să vedem o figură de fighter, așa, ia uite, ele. Și vrem strength și constitution în principiu să fie mult. De-aia să dăm cu zaro până. Cred că merge modify, da. A, uite, așa e bine. Mă, cât te pic din toate. Acum zic să facem și o paladin. Că ne cam batem și cu undead mulți și un turn undead și un protection from evil totdeauna e bine primit. Merge. Acum asta nu o să fie un playthrough complet. Aș vrea mai degrabă să facem un test. Să vedem cum merge cu înregistratul, cu urmăritul și după aia ne hotărâm ce ne jucăm. Eu aș vrea să jucăm toată seria de la început. Pe canal. Și așa din ce știu, jocul al treilea e puțin mai slăbuț față de restul. Oh, ce stați. Merge. Keep. Și să mai facem și un Dwarf Clay. My favorite. Da, e bun de avut un Thief combinat cu Wizard, pentru că nu avem decât 4 sloturi și nu strică să avem și niște spelluri și niște skill-uri de scuiatul și disarm traps și așa mai departe. Chestii specifice Thief-ului. Așa, hai să alegem o față de Dwarf. Țin minte că era pe aici, ia uitam. Hai să vedem ce stats. Așa ceva frumos să se vadă bine. Și să-i spunem Axe. Și acum, da, intrăm în joc.
să fiți pregătiți pentru niște sunete îngrozitoare. Să-l facem va fi să învățăm niște spelluri. Să învățăm niște spelluri pe mage. Acum, sincer, nu o să pierd prea mult timp. Nefiind un playthrough complet. Pur și simplu o să iau chestii grea alegere. Fireball și Hist, spelurile mele preferate care împart același spell slot. Băgăm niște Ice Storm. Fear nu cred că merge pe Undead și Undead sunt la început mulți. Și acum hai să învățăm niște spelluri pe Holy Caster. Uite, avem Paladinul care o să dea Bless. Și atât? Și Pray for Spells pe Cleric care să dea Protection from Evil. Nici nu știu. Hai să punem niște Heal. O să avem niște Aid. Nu știu dacă o să avem Undead. Dar ceva cu Poison, da? Nu strică să avem. Remove Paralysis sună fine. Prayer e mișto. Dispel e mișto. Ce avem aici? Cure Serious Wounds. Asta îmi place. Îmi place cum sună. Flames. Erase Dead. Vreau neapărat să încercăm. Cure Critical Wounds. Și Heal. Promit că dacă o să facem un playthrough serios, o să povestesc mai mult și o să explic mai mult pentru cine nu e familiar cu D&D sau cu jocurile astea. Și nu putem să dăm rest. Too many monsters around. Hai să dăm un save. Am dat restore, mă scuzați, save. Test. Așa. Break camp. Și acum hai să vedem ce ne așteaptă în Eye of the Beholder 3. Hai să ne plimbăm prin această super locație. Ia uzi, păsări. O să oprim sunetul, credeți-mă că nu vreți să auziți nimic. Jocul oricum n-are muzică și voi pune eu în post-procesare. Și deja atac cu fantomă. Bună. Bună, uite încă una. Ne atacă ceva și din spate. Și nu avem spelluri învățate. Super. Nicio problemă. Oricum, personajele noastre sunt level 10. Fiind o campanie de level mare... Nu te lasă la levelul... Nu. Am dat greșit. Da, cam asta e combatul în jocul ăsta. E deosebit. Personajele din spate nu ajung. Deci nu atacă. Pot folosi ranged weapons și spelluri, dar nu avem încă. Ca să avem spelluri trebuie să dăm un rest și nu putem să dăm rest pentru că fantome în cimitir. Da, și cam așa sunt campaniile de Dungeons and Dragons de pe vremuri. Foarte mult combat, foarte mult plimbat, mai puțin story. Deși jocul ăsta are o leacă mai mult story implementată în el față de primul cel puțin. 2 nu am jucat deloc. Primul l-am dus cam până la jumate. Acum să vedem dacă putem să dăm un rest. Uite că putem. Să dea healerii heal, of course. Of course, my horse. Mamă, cât somn, cât rest. All characters are fully rested. Să-i dăm lui scutul, pentru că paladinul nostru va putea casta spell-uri cu chestia asta. La fel și la domnul cleric. Punem holy symbol-ul. Și la thief
nu prea contează. Ce nu țin minte e cum să pui chestiile în action bar. În primul știu că aveai hotbar, dar poate țin minte greșit. Știu că e un joc vechi și ar trebui să stau cu manualul în față, dar la 12 noaptea mai greu. Hai să ne plimbăm, să vedem dacă găsim ceva în afară de fantome. Cumva mi-e ciudă că jucăm jocul ăsta pe Silent, dar primele 2 turi când am încercat să înregistrez sunetele absolut îngrozitoare și loud mi-au bușit înregistrările și am zis că mai bine îl lăsăm pe mute, că oricum nu pierdeți nimic. Oh! You there, hold! I am Florin, leader of the Knights of Mythdraenor, and we are here to discourage your further looting. We once great city. Păi, n-am furat nimic. Eroi nu suntem încă. Nu e parte importantă din primele jocuri, deci... nu arătați ca niște hoți. Dar corect. Elminster did mention something about it. Help from strangers. Elminster e un wizard super puternic din universul Dungeons and Dragons. We were sent here to investigate this evil, much like yourselves. Au apărut multe creatori în ultimele luni. There is a devious plot in the making. Vă apreciem ajutorul. Aș vrea să stau să citesc tot, dar fontul e oribil și ochii mei sunt duși. Ați avut și voi timp să citiți și ne lasă să mergem mai departe. Ne descurcăm și fără. Nu e nimic aici. Hai să mergem în altă parte. Cam puține fantome am întâlnit până acum. De turile trecute când am încercat să mă joc, era plin. Ne-am întors. Da. Din păcate jocul ăsta față de celelalte are foarte mult gameplay în afară. Și e mult mai ușor să te pierzi. Nu mi se pare că se pliază genul ăsta de... Dar... Some of these trees don't look so sturdy. Trebuie să găsim un topor. Ca să tăiem acești copaci. Ia uite, ziceam că nu sunt fantome. Da, trebuie să găsim un mormânt, un party decedat prin zonă, care aveau în lootul lor și un axe, cu ajutorul căruia putem tăia copaci. Desigur, avem un mage care poate să dea fireball. Teoretic ar trebui să taie toți copacii, dar nu riscăm să facem un forest fire, presupun. Da. Ca să vă mai povestesc puțin și de jocul ăsta. E ultimul joc din seria asta și a fost făcut de alt developer, pe alt engine. Și jocul are și anumite probleme față de precedentele, în special pe partea de sunet. Sunt și multe quality of life improvements, dar per total văd că lumea a fost nemulțumită de el. Din păcate nu l-am avut la vremea lui. Nu știu câtă lume l-a avut așa pe la noi. Nu... Ce-i drept nici în vest, nu cred că a fost asta un joc foarte mainstream. La noi nici măcar. În special dacă îl găseai piratat și n-aveai manual și reguli de D&D la îndemână, ceea ce nu știu dacă a avut cineva. Era cam imposibil de jucat. Am mai omorât o fantomă. Mi-e ciudă că nu ne zice cât XP facem pe fiecare. Aoleu, sunteți doi? Unde sunteți? Să vreau să-i dau un heal. Gigel i-a dat heal. Axe i-a dat heal lui Gigel. Pentru că, da.
promit că de obicei am imaginația mai bogată în ceea ce privește numele. Și când o să jucăm seria de la început, o să le dăm băieților și fetelor niște nume mai serioase. Sau nu? Să mai dăm un heal și la paladin. E heal de cel mai mic nivel. E așa mai mult de control. Ca să nu scăpăm treaba din frâu. Și bam. Și ne plimbăm prin pădurea asta mare și urâtă și plictisitoare. Hai să castăm. Am uitat să îi pun spellbook-ul domnișoarei și să dăm un fireball. Am făcut eu sound effects ca să nu ziceți că jocul e pe silent. Cam așa sună un fireball cinstit. Ne atacă și din spate. Hai să încercăm un turn undead. Nu știu dacă am alungat pe cineva, dar... Și spelul meu preferat, haste. Atacăm acum mult mai repede. Oare câte fantome sunt de fapt acolo? Mai dăm și un fireball, așa. Strângem spell sloturile pentru paștele cailor, că nu-i nevoie. Uite, la ce vă povesteam. Aici e puțin environmental storytelling, să zic. Un alt party de eroi care a fost învins. Avem și o robă. Ce mai avem aici? Uite, avem un axe pe care îl vom da lui Gigel să taie copaci. Dăm și mâncăm și niște rații. Mergem mai înainte să luptăm. Uite, astea sunt niște dagăre de aruncat pe care să-i le dăm domniței noastre. Când poate dar. Astea le mai dăm la fiecare câte niște rații de mâncare. Pac, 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 pac. Presupun că dumnealui poate căra mai mult, care strength-ul mai mare. Și zic să dăm și un save. Tot aici să fie. Și hai să dăm un rest. There are too many monsters around for comfort. Hai să vedem. Again. Hai să costăm Ice Storm. Wow! Am dat pe mine Ice Storm, se pare. Deci va trebui să dau un heal. M-a apăsat greșit. Și cred că ea e frozen. Cred că și-a dat singură cu Ice Storm. Și... E și frozen. Sunt curios ce s-a întâmplat și nu mai știu să folosesc nici poțiuni de viață. Așa se întâmplă când joci la ore ciudate. Așa, bun. S-a rezolvat problema. Și acum o să începem să dăm un rest. Da, cred că Ice Storm-ul se dă pe tine. Ori asta, ori ar trebui să citesc mai cu atenție chat-ul și să văd dacă nu cumva am primit fear sau ceva. Și acum dăm un save. Ok, că se respawnează inamicii. Și acum ne învârtim și căutăm niște copaci care pot fi tăiați, presupun. Cam asta ar trebui.
Știu că mai e și un mausoleu pe undeva în care cred că ne luăm o mare bătaie dacă intrăm. Dar măcar să vedeți experiența autentică, old school, Dungeons and Dragons, în care Dungeon Masterii nu aveau milă de playeri. Și dacă intrai unde nu trebuia, știi, îți asumai. Hop, te-am văzut. Anderson, te-am văzut. Nu prea văd mare diferență între cred că am dat miss cu Acid Arrow. Atunci hai să dăm niște Magic Missiles. Și boom! Și de ce și-a damage și domnul Cleric? Ce e în spate? Noroc că e rezistent, domnul Dwarf. Da, abia aștept să pun eu niște muzică pe fundal la înregistrare. O să fie distractiv. Niște muzică special pregătită. Nu mai știu în ce direcție mă uitam. Of course. Domnul Ciolan a avut dreptate pe Facebook, în comentarii, când am prezentat cutia. Trebuie automapper. Momentan se pare că nu merge și nu știu de ce. Și cu foaie și pix la ora 23:57, nu. La vârsta mea nu mai merge. Dar am găsit drumul. Hai să vedem. Am zis că facem așa doar de test un gameplay, dar acum parcă nu vine să închid jocul. Eu n-am niciun pic de nostalgie cu jocurile astea, ca să nu credeți că sunt biased sau ceva. De la vremea lor au fost... n-am știut de ele. Și totuși, fiind și cel mai slab joc din serie, totuși mă prinde în continuare. E misterul ăsta. Ce se poate întâmpla pe aici. Am și tăiem pădurea. Oh, așa, drăguț, frumos. Ia uite ce am găsit, mai multe fantome. Ah, desigur. Și mai văd una în spate. Putem să dăm un bless pe tot grupul. Să nimerim mai des atacuri. Dau și un prayer. Prayerul nu mai știu ce face. Presupun că nu e ca în Heroes 3. Aid? Oare dă temporary hit points în jocul ăsta? Nu mai țin minte. Ah, this is the job for the game manual, pe care refuz să-l citesc. Sunt un adevărat românaș. Refuz să citesc. Scrisul e pentru alții. Trebuie să fim respectoși. Da, ar mai fi și... Am mai început recent puțin să joc Anvil of Dawn. E un alt joc de genul ăsta. Mult mai... e bine spus, mult mai modern. Dar ceva mai modern. Poate ar fi idee să-l încercăm și pe acela. Dar dacă o să vreți să lăsați sugestii în comentarii, o să încercăm un gameplay cu orice dacă vreți. Aș vrea să fiu ceva mai vioi, dar când ai copil, e mai greu de cu zgomotul prin casă. Așa că trebuie să fim, să ne folosim vocile de romantism, să zic. Aoleu, dacă ne vede doamna Buzoianu câți copaci tăiem, ajungem la știri.
Cred că ar trebui să dăm și un rest. Ia, se poate? Nu. Inamici pe aici. The trees are our enemies. Eu cred că mă învârt în cerc. Ia, uite. Nu, mă învârt în cerc, că am mai găsit ceva. Hai să mai dăm un magic missile. Nu zice cât damage, dar ce mă enervează? Am uitat că putem să aruncăm cu dagger, corect. Nu cred că funcționează. Da, îmi imaginez că pentru un viewer tot ce se întâmplă aici e extraordinar de interesant. Dar asta era jocul. Știu că sunt RPG-uri de genul ăsta cu un combat ceva mai interesant, dar na, momentan this is what you get. Și totuși aș vrea să găsim un dungeon. Poate vedeți și de fapt ce poate să însemne un astfel de joc. Zonele astea de exterior nu sunt ce trebuie neapărat. Arată totul la fel și sunt zone mari deschise. Da. Și aici se poate tăia. Mamă, săracă pădure. E dezastru. Băi, mai lăsați-mă, băi. Hai să-i dăm niște heal la băieții noștri din față. Niște cure serious wounds. Și apoi cred că e timpul pentru un rest. Sper să nu mai fie fantome pe aici. O să le visez pe doamnele astea fantome la noapte, cred. Ia, putem să dăm rest. Așa. Dăm și un rest să refacem spell slot-urile și să ne dăm și heal. Și mergem mai departe. Eu sunt curios dacă mai este cineva din România care a făcut gameplay la jocurile astea. Cum am zis și mai devreme, nu e genul de joc consumat la noi. Nici măcar acum, când e totul mai... Avem mult mai multe informații despre jocuri noi. Oh, what is this? Ce-am găsit? Ce-i asta? Săgeți! Wow! Aici se pun, nu? Ah, quiver. Super tare! Wow! This makes me so happy. Și că mă pregăteam să zic că, băi, poate totuși închid, că e târziu, ați văzut despre ce e vorba? No. Am găsit ceva nou. Deci ne mai jucăm puțin, vreau să trag cu arc în fantome. Nu pot ca asta spelul, dar nu contează. Am arc. I am a happy boy. Just one more turn. Aici cred că am mai fost. Nu ai niciun semn distinctiv, nu se poate așa ceva. Da, fantomele astea cred că nu poți să le nimerești cu săgeți. Cine s-ar fi așteptat? Revenim la dagger. În main hand. Și poate aruncăm cineva cu un cuțit.
Băi, cine a fost mai cu ideea asta cu copacii? Și eu ce am rezolvat acum? Am înțeles. Aici trebuia să ajungem. Bum, cică, bum, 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 bum. Facem mobilă pentru Ikea, la cât tăiem aici. O să vină recorder după noi. Bă, tăiați pădurile din Mistranor. Pădurile în țării. A avut dreptate domnul Florin mai devreme că suntem hoți. Dar nu știu el ce fel de hoți. Aici. Ei, niciodă. Aș vrea să închid gameplay-ul, că cred că v-ați lămurit cu ce se mănâncă jocul. Dar vreau să vedeți un dungeon. Și totuși. Atacăm în gol? Copacii ăștia pur și simplu. Am înțeles. Dar chiar mă gândesc că jocul ăsta, apărând în 93, mouse-ul era ceva destul de nou atunci. Faptul că aveai mouse control aici e... Bine, și în primul joc ai. Dar multă lume pe atunci nu avea mouse la calculator. Și juca totul din tastatură. Eu nu știu cum ar fi să joci jocul ăsta din tastatură. Chiar... Cred că ar fi super obositor. Trebuie să mă uit în... Sau poate nici nu merge numai din tastatură. Ar trebui să mă uit în manual. Again. Băi, tot faci ce faci și ajungi la cărți. Manualul de cărți. Cine le tot bagă pe gât? Oh, ce aici? A long abandoned road, nearly overgrown with vegetation, winds its way deeper into the forest. A sundered gate hangs ajar by one hinge, as if snapped by some creature possessed of monstrous strength, or unfathomable terror. Will you follow this trail? Dar logic, ce se poate întâmpla? Am ajuns în același... Wow, hai să dăm un save. Sper să găsim creatura aia, să-mi omoare. Aici e... Da. Asta e protecția antipiraterie. Undeva în rulebook. Te pune să te uiți pe pagina 32, linia 4, în cuvântul 4 și să-l treci aici. Dar fiind versiunea GOG, putem să scriem asta și am reușit. Nu putem să tăiem asta, nu? Nu, e altceva. What? Am trecut prin... Aoleu. Is this a... Oh god, this is a maze. No. Am ajuns într-un loc mai rău. Hai să mergem la stânga. Și tot la stânga. E așa și în primul joc o hartă de m-am pierdut în ea. Ok, deci aici suntem la început. Bun, hai să mergem în dreapta. Și acum înainte. Și acum la stânga. Și acum la stânga. Am ajuns la început? Da. Și acum înainte. Și acum aici. Ever burning torch. Wow. Wow, ce tare.
Unde pun asta? E până aici în mâna lui. Dar are nevoie de scut. Punem la paladin, că nu prea dă speluri. E mișto să iau o torță care arde constant, nu? Sunt curios dacă putem să ardem harta. Ce mișto e să mergi la nimereală absolută. Aici suntem iar la intrare. Mergem în dreapta și iar în dreapta și acum înainte. Cred că ne-am întors. Ah, this is insane. Stânga. Înainte. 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 La dreapta. Îmi imaginez că e o logică aici, dar cred că e momentul. Cred că e momentul să încheiem. Nu mai pot să percutez. Dar putem să-l continuăm pe asta dacă vreți data viitoare. Nu știu când o să fie data viitoare, că timpul e limitat, dar încercăm. Eu totuși aș vrea să încep cu primul joc personal și dacă sunteți interesați, ne scrieți pe YouTube, pe Facebook, pe Insta, unde vreți voi. Până atunci v-am salutat, pa, pa! O dimineață, o zi, o noapte cât mai mișto să aveți. Peace! Să știți că am făcut și un peace sign, chiar că dacă nu vedeți voi.